Sunt aspirant menu marian și sunt scafandru de mare adâncime. În acest videoclip vreau să vă prezint echipamentul de scafandru autonom. Echipamentul de scafandru autonom are în compunerea sa butelie, vestă de salvare, compensare și detentor. Consola are busolă, profundimetru și manometru, unde putem vedea presiunea din butelie. Cu ajutorul detentorului, scafandrul poate respira sub apă în condiții normale. Haideți să vă prezint ceva și mai interesant. Acesta este echipamentul de scufundare de mare adâncime Kirby Morgan 37, format din cască, iar acesta este panoul de comandă ce rămâne la suprafață. Casca este echipată cu o cameră de luat vederi și deoarece la mare adâncime este foarte întuneric, casca este echipată și cu o lumină de mare putere. Totodată, casca are și comunicații cu suprafața, microfon și audio. Sper că v-au fost de folos aceste informații. Vă aștept la Centrul 39 Scafandri.